Hai, da-mă jos. Alo. Tataie, zi ceva. Zi ceva ce vrei ta. Da, da, prințesă. Alo, da, dă pe mami la telefon. Alo. Adina? Adina? Pa, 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 tătaie, pa. Titule! Oh. Titule! Pa. Titule! Titule! Zice că ce e ceartă și scandal. Ce tot vrei, mă? Stai de gură odată. Vorbești cu fiul. Vorbește la telefon, mama. Cu cine vorbești mă la telefon? Cu cine? Alo. Cu cine vorbește, mă? Cu Adina. Cu Adina. Și așa trebuie să vorbească de tare? Da, tătaie, lasă că să ne făsim mama aia, că zice că promotezi asta. Adina. Adina. Suntem că zic. Adem cu telefon. Tataia, îl bag pe net. E tataia, e mama aia. Bag pe net. Vezi că se culcă ăla, să se culce. Vorbește cu tata. Alo, Alo, alo. alo. Tati, tati. Bine, mamă. Cine te-a sunat el? Eu vreau cu sunatul mamii tale. Păi? Da, aia. Uite cum râde fată și nu mai pot de picioare de năcăjit. Bine, Madin, hai că te las, mamă. Am vrut cum să Nu mai prezinte pot de fata. cald. Alo, mă auzi? Da. Bine, eu vreau cu prezentatul. Mama ei vorbește frumos că mă pun pe internet. Și cum zicea? Alo, alo, tati, tati. Mă, taci, mă, că s-aude gălăgie acolo și tot. Nu mai vorbi. Hai, lăsați-l să culce acum, dacă auzi. Nu l-aude. Uite cum, cine mă? Cine? Vreau să-l apă, s aude tot. Nu se aude, mama ei, că Dacă tati dau nu mai până- stă nimic, că e mort. Lasă-mă că se spală, lasă-l să culce până la 5. Am îmbălit, adică am îmbălit mașina, am făcut umbră, am făcut... Bine, ți-a dat un loc. Cu minte. Ce face Mărie cu noi? Bă, Mărie, ceva. Că acum te pun direct. Tati, tati. Alo, tati. Tataie te pun pe internet. Să mărește, titul, să mărește. Îl vede, Tati, nu? îl vede toată țara pe tataia, deci am pus pe internet. Tu te iei cu asta, mă? Te iei până să-l pui pe internet. L-am pus pe internet. Îmi ieși, mă. Nu să mă rog cu Hai, care... taci belejul. Să mănâncă. Îi pare bine. Să mănâncă un belej. Ok. Să mănâncă un belej, tătaie. Un belej, mă. Prințul meu. Cum, Păi ce fie, ce? Păi vedeți pe vorbă aia. Îl vede. Te vede tot. Vede eu.